Salutare tuturor! România are președinte. Nicușor Dan va fi președintele României pentru următorii 5 ani de zile. Fie că ne place, fie că nu ne place, ăsta este președintele în momentul de față, dar, după cum vă avertizam în episodul precedent, indiferent cine va câștiga președinția României, pentru România și pentru români o să fie destul de rău în următoarea perioadă. De ce? Guvernele precedente care s-au perindat pe aici, guvernul Ciolacu, guvernul Ciucă, dar și celelalte guverne de până acum au tot cheltuit mai mult decât au avut și au creat deficite bugetare. Deficitul bugetar din 2024 a fost peste 9%, iar acum se prefigurează că pentru 2025 am putea merge peste 8,6% deficit bugetar, printre cele mai mari, dacă nu cel mai mare deficit din Uniunea Europeană. Uniunea Europeană care ne tot împinge să reglăm acest deficit bugetar și ne taie din finanțările din PNRR, pe care desigur eu spuneam pe social media, pe Twitter despre asta, că se va întâmpla și ne vor tăia finanțările respective. Ei bine, se întâmplă, iar România începe să piardă bani din acele finanțări, mai ales dacă nu rezolvă acest deficit bugetar până la final de an. Desigur, acum nu avem prim-ministru. Domnul Nicușor Dan trebuie să vină să ne spună cine ar putea să fie prim-ministrul României. El a spus că până la final de săptămână am putea avea o decizie. Fie este Ilie Bolojan, pe care îl știm este fostul președinte interimar al României, fie o să avem un prim-ministru tehnocrat. În aceste momente când noi discutăm aici pe acest video, se fac discuții destul de lungi cu cine ar putea să fie prim-ministru. Între cine? Între aceleași persoane care sau aceleași partide care au lucrat la acest deficit bugetar. Dacă ne referim la PNL, dacă ne referim la PSD sau la alte partide care s-au mai perindat pe la putere, ele discută în momentul de față cine o să fie prim-ministru și clar că niciuna dintre aceste partide nu vrea să dea prim-ministru în momentul de față, deoarece ce urmează este dificil. Oricare prim-ministru ar veni în momentul de față are de luat niște decizii foarte grele în ceea ce privește direcția economică a României și măsurile pe care trebuie să le ia, niște măsuri foarte grele pentru populație în perioada următoare. În momentul ăsta se discută taxarea, deoarece în final cine plătește? Păi cetățeanul plătește pentru alegerile din 2024, pentru alegerile din 2025, pentru incompetența politicienilor din ultimii 10 ani de zile, desigur plătim noi, cei care suntem în România sau cei care suntem și activăm în afară, deoarece și noi aducem foarte mulți bani la bugetul de stat, cei care suntem în diaspora. Deci toți în mare parte plătim acest deficit și această incompetență destul de mare a guvernului. Incompetență pe care ei o ascund prin mărirea de taxe. Asta e chestia pe care ei o fac de când lumea și pământul, cel puțin aici în România, fără a avea o direcție clară, fără a pune în spatele acelor decizii și lucruri care ar putea ajuta creșterea economică și acest deficit să nu se mai repete. Și de fiecare dată vin și ne spun mai multe taxe către cetățean. Țin să vă reamintesc că munca din România este taxată la aproximativ 43% din salariul brut, ceea ce este enorm. Țin să vă reamintesc că jocurile de noroc, de exemplu, sunt taxate undeva la 3%, ceea ce este ireal dacă te gândești că România este un stat în Uniunea Europeană. Acum vor să pună și mai multe taxe despre care vom discuta în acest video. Dacă vă place și vă place ce auziți aici, loviți cu putere butonul de like și mai facem videouri de genul ăsta. În final o să vă arăt ce crede și inteligența artificială. Poate nu mă credeți pe mine că guvernul nu ar trebui să mărească taxele pentru că le-au mărit suficient de acum încolo, ci ar trebui să facă alte reforme ce țin de alte domenii pentru a aduce bani la buget. Și se poate, da, se poate, numai că trebuie să avem această dorință de a scoate România din prăpastie, nu o dorință de a căpușa individul care trăiește în România și plătește taxe, ok? Sunt chestii care se pot face fără să mărești taxele,
pentru a aduce bani la buget trebuie să ai doar puțin care. Desigur, vor fi și lucruri dificile pe care trebuie să le faci și trebuie luate aceste decizii în România. Dar hai să vedem în mare parte ce ar vrea nou guvern pe care momentan nu-l știm. Va fi probabil PSD, PDL, USR, cel puțin asta se prefigurează momentan și cu UDMR la guvernare, deci aceleași partide politice care au fost și în trecut, deoarece nu e vina lui Nicu Jordan în momentul de față că este PSD-ul la guvernare sau PNL-ul la guvernare, pentru că asta au votat oamenii la parlamentare, adică el nu prea are ce să facă în momentul de față, deoarece vă reamintesc că președintele României nu are multe chestii pe care poate să le facă legal și decizii pe care să le ia. În mare parte puterea parlamentară este cea care decide viitorul României. Sigur, Nicu Jordan, și o să vorbim mai târziu la ce așteptări am eu de la Nicu Jordan ca cetățean român, el poate să pună presiune și să fie un liant între aceste partide politice pentru a lua decizii mai bune, da, în viitor decât au luat până acum, deoarece deciziile luate au fost extrem de proaste. Dar să vedem care sunt noile taxe, deoarece întotdeauna noi suntem cei care plătim nota de plată. Întrebarea este până când. Sperăm ca acest video, care este un mesaj și pentru guvernanții din România, să ajungă și la ei și să înceteze cu aceste taxări, să zicem, masive în ceea ce privește munca cetățeanului și să aibă în vedere și alte lucruri pe care le pot face pentru a aduce bani la buget. Nu e taxarea singurul lucru pe care trebuie să-l facă guvernul. Desigur, ar putea să facă și o taxare dacă ai în spate o idee clară și un plan unde mergi cu taxarea respectivă. Nu pui doar așa, hai să luăm bani și să strângem bugetul și atât. Deoarece asta îți arată incapacitatea de ca guvern să poți să fii un guvern bun, un guvern care gândește un plan pe termen lung. Bun, hai să vedem aici și ne uităm care sunt măsurile. Avem majorare de TVA. Cum așa ceva? A zis Nicu Jordan că nu se mărește TVA-ul. Ei bine, au făcut o chestie. TVA-ul ăla macro, final, nu se mărește. Rămâne la același nivel. Totuși, putem să vedem aici care sunt măsurile discutate. Momentan nu avem nimic clar și nu se știe dacă ceva de aici va rămâne sau nu va rămâne. Avem cota de TVA de 9%, ar putea crește la 19% pentru servicii de cazare și restaurante, medicamente veterinare. Cota de TVA de 5% ar crește la 9% pentru cărți, ziare, manuale școlare. De ce? Asta nu înțeleg, deoarece alea vrei să le faci gratis din punctul meu de vedere dacă vrei să crești nivelul de educație. Bilete la muzeu. Mai merge cineva la muzeu? Biletele la muzeu sunt atât de importante pentru a reduce deficitul. TVA majorat pentru lemne de foc și energie termică. Da, o să ne fie tuturor frig la iarnă, nu? Și o să fie din ce în ce mai greu să plătim acele facturi. TVA neschimbat pentru medicamentele de uz uman, aici și servicii de canalizare. Ok, impozite diferențiate, impozit progresiv pe venituri din activități independente și alte câștiguri, 10% pentru venituri sub 10.000 de lei. Acum, hai să vorbim un pic despre această taxare progresivă. Această taxare progresivă care în România n-a ajuns încă, ceea ce e foarte ciudat. De exemplu, eu stau în Olanda și aici avem taxare progresivă. Desigur, nu poți să compari ce se întâmplă în Olanda cu ce se întâmplă în România, deoarece olandezii au o societate mult mai așezată și sistemul de colectare de taxe este mult mai bun aici decât este în România. Dar aici poți să ajungi la taxe chiar până la 50%, da? Dacă treci de un anumit venit. Venitul ăla e undeva peste 80.000 de euro aici în Olanda. Totuși, veniturile mai mici, ele poate nu sunt impozitate deloc în multe sisteme de taxare progresivă, ceea ce România pare că nu face. Ar trebui să facă asta, ar trebui ca veniturile mici să nu mai fie taxate similar cu veniturile mari, adică acel 42% din salariu. Nu mi se pare ok, cei care câștigă mai puțin trebuie să plătească mai puțin, deoarece asta e, așa merge o societate. Dacă vrei să reduci, să zicem, gap-ul dintre bogați și săraci, așa poți să o faci. Numai că este dificil să faci o taxare progresivă în momentul de față în România, va ridica multe sprâncene, cu toate că este drumul cel bun. Numai că nu știu dacă 10.000 de lei ar putea să fie nivelul ăla de taxare progresivă, deoarece dacă ne uităm aici, uite, dacă câștigi peste 10.000 de lei, dai 20%. Deci dacă câștigi peste 10.000 de lei, dai 20%, iar dacă câștigi peste 20.000 de lei, dai 20% plus contribuțiile la sănătate și toate cele, ok?
Nu știu dacă plafonul este bun, ar trebui să fie un pic mai mare dacă mă întreb pe mine, sau ar trebui să fie pe un salariu anual, adică dacă câștigi, nu știu, o sumă de bani anuală care e mai mult de nu știu câte salarii medii, atunci ești taxat progresiv mai mult decât unul care câștigă mai puțin. Poate cel care câștigă mai puțin, de exemplu câștigă sub o sumă de bani pe an, poate nu vrei să faci o taxare deloc, deoarece persoana respectivă trebuie și ea să respire. Dacă vrem educație în România, dacă vrem ca oamenii să mai aibă bani, să-și ducă copiii la școală și să nu mai avem acest gap, această distanță dintre bogați și săraci, așa se poate face, corect. Cei care sunt mai bogați și câștigă mai mult, cumva să dea mai mult la sistemul ăsta de taxare. Acum, nici ei să nu fie super căpușați, adică să nu-și dea toți banii pe care îi câștigă la taxe. Dar dacă vreți asta ca cetățeni români, uitați-vă ce se întâmplă în Olanda, în Norvegia, în Danemarca, în toate țările care au sistem progresiv, inclusiv în Polonia. Că ne uităm foarte atent la Polonia să vedem ce se întâmplă acolo, inclusiv la ei este un sistem de taxare progresiv care duce taxa finală mai mică decât este cea din România, ceea ce este incredibil că românii taxează, adică guvernul român taxează munca 43%, este incredibil, dar adevărat. Desigur, mare parte din acea taxare e acel 10%, ce ASS-ul, ce mai dai, ce mai faci, în final este 43% dacă o calculezi cu totul. Dacă mai dai și taxele pe ce mai plătești pe alte chestii, sare de 50%. Bun, hai să vedem mai departe. 1% impozit pe proprietăți deținute peste 5 ani de zile. Asta nu știu dacă e excelentă sau nu, deci dacă tu deții o proprietate mai mult de 5 ani de zile, vine statul și zice, 1% impozit. Da, vezi, Bitcoin nu e bun. Dacă îți construiești ceva în România și vine statul și zice, dom'le, punem impozit 50% dacă deții o proprietate mai mult de 5 ani, nu poți să o iei de acolo să o muți, știi? Adică pe Bitcoin poți să le iei să te duci oriunde vrei tu. Asta ca o mică paralelă. 3% impozit la proprietăți vândute inițial înainte de 5 ani de zile, deci dacă iei o proprietate și o vinzi înainte de 5 ani, bam, 3% impozit și acolo. Taxă pe tranzacții bancare între 1 și 3 lei per operațiune. Acum, nu știu cum merge asta, adică dacă te duci la supermarket și cumperi ceva, te taxează între 1 și 3 lei, adică dacă îmi iau 2 mere de 2 lei, 5 lei, îmi taxează 1 leu per operațiune bancară? Adică ce înseamnă operațiune bancară? Înseamnă când folosești card? Înseamnă când deja tranzacționezi prin bancă? Păi deja ai tranzacții bancare și taxe bancare în momentul când tranzacționezi în bancă. Nu știu dacă mai ai nevoie de ceva suplimentar. Plus că banii aia se duc la bancă în primă fază și apoi trebuie să vină statul să ia de la bancă să du-te vino, știi, din punctul ăsta de vedere. Nu mi se pare din nou ceva extraordinar care ar putea aduce bani suplimentari la buget. Nu mi se pare, mi se par niște măsuri destul de slabe în momentul de față, care din nou tind să căpușeze cetățeanul, pentru că asta au făcut de când lumea și pământul și nu mai vrem asta, nu mai vrem măsuri care să căpușeze cetățeanul, vrem măsuri care să facă cetățeanul să respire, mai ales ăla din pătura de jos, ăla mic care de-abia respire, muncește dimineața până seara, de la 9 la 5, poate de la 8 la 8, unii dintre ei muncesc și au un salariu de nimic, absolut de nimic și nu poate să-și cumpere absolut nimic din salariul respectiv, plătesc chiria și nu-și mai permit nimic, nici nu-și permit să iasă din casă. Și da, îi vedeți pe TikTok, îi vedeți pe toate alea, deoarece omul acolo se mai relaxează și el, e singura lui modalitate. Dacă vreți ceva cu adevărat să se schimbe în România, cei care câștigă mai mult trebuie să dea un pic mai mult. Dar nu asta mi se pare chestia relevantă. Eu, dacă aș fi în momentul de față, uite, o chestie pe care aș face o colectare mai bună pe TVA și pe taxe. Adică n-aș mări taxele în niciun fel, ci aș mări amenziile la cei care fac evaziune fiscală. Băi, faci evaziune fiscală de nu știu câte milioane de euro sau mult mai mult de atât, atunci ai o amendă foarte mare și aș pune mai mult accent pe sistemele financiare de la ANAF și de la toate cele să fie upgradate pe partea de tehnologie și atunci colectarea o să fie mai mare, adică m-aș raporta mai mult acolo. Numai că România momentan nu mai are timp, asta trebuia făcută de multă vreme, știi? Nu mai are timp acum, ne taie ăștia finanțările de Uniunea Europeană, deci în final cred că tot la taxe o să ajungă, deoarece n-au alte idei pentru colectare decât astea, să mărească taxele, altceva n-au.
Dar asta progresivă, da, trebuie implementată, dar trebuie gândită, adică să nu faci la modul ăsta că, domnule, dacă câștigi peste 10.000 de lei, trebuie să dai mai mult. E și acea taxă, nu știu cum o numesc ei, dacă tu câștigi peste 10.000 și nu știu, dai o parte din banii ăia, o taxă de solidaritate. Păi ce taxă de solidaritate? Adică unul muncește mai mult, unul muncește mai puțin, ai deja taxarea progresivă, e suficient, nu mai ai nevoie de o taxare extra în ceea ce privește partea asta muncii, este suficient. Dar e clar că cei care câștigă mai mult ar trebui să dea un pic mai mult. Acum, cei care câștigă mai mult și dau mai mult și pe urmă nu văd absolut nimic în economia românească și nu văd nimic în infrastructură, atunci este de rău, deoarece mulți dintre ăștia vor pleca. Bă, dacă voi furați în continuare, evaziunea fiscală este în continuare, politicienii își angajează nepoți, copii, toți ăștia la bugetul statului. Nu taie nimic din cei care lucrează la bugetul statului, că sunt prea mulți, adică sunt prea mulți acolo care clar că trebuie tăiați. A zis Simion, bă, trebuie tăiați nu știu câți, 500.000. Poate nu 500.000, dar o parte dintre ei ar trebui tăiați. Nu toți de acolo fac ceea ce trebuie. N-am niciun fel de problemă cu ei. O altă chestie sunt pensiile speciale. Pensiile speciale ar trebui început cu asta. Nu se mai aude absolut nimic. A venit CCR-ul, a și ascuns cine are venituri, pe unde are venituri, a dat CCR-ul legea respectivă. Și nu mai putem vedea declarațiile de la avere, de la copii, de la iubite, de la soții, de la amante, nu le mai putem vedea. Deci politicienii pot să-și treagă pe numele oricui, altcuiva și să fie ok, să stea bine, liniștit, să facă contractele alea pe care le fac în continuare și nu să se schimbe absolut nimic. Păi ce facem? Pensiile speciale trebuie tăiate și ele, ale politicienilor, magistraților, toți. Acum, nu la toată lumea, ca să nu se înțeleagă greșit. Cei care fac o treabă bună, cei care au o experiență în spate, ani de zile de experiență, care au pus osul la întregirea României și la educație și la sănătate și la tot, nu trebuie să le tai acele pensii speciale. Poate trebuie să le mărești, trebuie să le tai la celor care nu fac absolut nimic și stau și iau pensii speciale. Păi ce e asta? Ce facem? Plus că România a fost din nou amendată, între ghilimele, de finanțarea PNRR, pentru că fix asta era pe ordinea de zi, să tai pensiile speciale. Acum, înțelegerea asta, tăia pensiile speciale, poate e greșită, că nu trebuie să tai toate. Cine este pe merit să rămână cu pensii speciale, nu e niciun fel de problemă. Ai pus osul la România, ia pensie specială, dar nu oricine. Adică nu oricine să vină să ia pensie specială, să trăiască ca bulibașa, să-și angajeze copiii, nepoții și toate astea. Adică trebuie să scăpăm de toate astea, trebuie să facem eficiență în ceea ce privește cum funcționează guvernul României și atunci am putea avea și multe lucruri pozitive. Deci astea, trebuie reforme, nouă nu ne trebuie taxe mărite, nouă ne trebuie reforme. Trebuie să vină cineva cu mână de fier să facă aceste reforme, cum a fost Milei în Argentina, de exemplu, care a venit și a dus inflația foarte jos prin reformele alea și a creat multe departamente. Avem departamente peste departamente peste departamente. Păi ce facem cu atâtea departamente guvernamentale? Jumate dintre ele trebuie să dispară. Îți dai seama că n-ai ce să faci. Dacă chiar vrei să faci ceva pentru cetățean, în final să se vadă pentru el, să duci pe urmă în educație, să te duci în infrastructură, să te duci în alte zone. Trebuie făcute toate astea. Nu taxe, venim cu taxe. Ok, am înțeles, noi, mulți dintre noi suntem cetățeni, ok, plătim taxe. Ai, vezi ăia care nu plătesc taxe, vezi ce fac ăia. Bun, mai avem ceva aici. Ne uităm, acest video e tras dintr-o dată, nu există prompter, nu există nimic, deci dacă mai mă încurc sau ceva, asta e, imediat. Mai avem aici o poză pe care vă arăt, dacă o găsesc. Bun. Ia să vedem aici. Bun, mai avem așa, unul dintre cele mai sensibile teme a fost reducerea cheltuielilor publice și aici trebuie umblat masiv. Plafonul sporurilor scade la 50% la 35% din salariul de bază. Țineți cont că astea sunt doar așa, momentan nu sunt 100%, când le vom avea 100% le vom discuta. Sporul pentru condiții vătămătoare va fi limitat la 10%, maxim 500 de lei. Vor fi eliminate sporurile pentru complexitate, confidențialitate și de antenă. Ok, sporurile pentru proiecte europene vor fi limitate, iar indemnizația de doctorat va rămâne doar în educație și sănătate. În discuțiile purtate recent la Cotroceni pe tema reducerii deficitului bugetar a fost avansată ideea majorării impozitului pe câștigurile din jocurile de noroc la 20%, indiferent de valoarea lor. Acum, nu știu dacă indiferent de valoarea lor
românilor ar trebui așa flat 20% venit din nicăieri, că ne-a venit nouă 20%. Dar da, dacă taxezi munca 43%, jocurile de noroc cât sunt taxate acum? Nu știu, 3%. Ar trebui să le taxezi un pic mai mult, nu? Că dacă te duci în București, vezi agenție de pariuri, lângă șaormerie, lângă bancă și ce mai e. Adică astea vezi, una lângă alta, una lângă alta, una lângă alta și îți dai seama de nivelul societății românești. Du-te în alte țări europene, du-te în alte capitale europene, du-te în Amsterdam să vezi dacă vezi vreo agenție de pariuri, du-te în Paris să vezi dacă găsești vreo agenție de pariuri, du-te în toate țările, du-te până și în Polonia, du-te în Polonia, în capitală să vezi dacă găsești în Varșovia, dacă tu găsești agenție de pariuri lângă agenție de pariuri. Nu există. Am fost în toate astea, nu există doar în România. Clar că trebuie să dispară o parte dintre ele, dar mafia pe partea asta de pariu este una foarte mare. E greu să te lupți cu ea. Okay? E foarte greu să te lupți cu ea, să zici că pui taxele respective. Ai văzut că s-au încercat să-i scoată în afară, să-i ducă în afara Bucureștiului, n-au putut să facă asta. Da? Până la urmă au rămas și așa. Bun, deci clar trebuie reglementată mai mult. Și mai e și chestia că, domnule, cei care fac content online, gen care câștigă din YouTube, din Google, trebuie taxați. Păi nu plătesc oamenii. Eu, de exemplu, eu plătesc. Da? Nu plătesc oamenii deja, adică mai mult sau, adică cum? E așa aruncată alandală că au auzit ei că să fac bani în mediul online și trebuie taxat aia. Clar trebuie, dar eu zic să îi vedem pe aia care nu plătesc, să zicem, taxe, nu? Din aceste lucruri pe care le activează mediul online. Acolo să se umble. Deci, în mare parte, oricum ai da-o, trebuie să lucrezi foarte puternic la această administrație guvernamentală. Să faci eficiență, da? Să faci eficiență, nu taxare, deoarece taxarea nu te duce decât la căpușarea cetățeanului și cetățeanul nu poate să fie căpușat la infinit, că nu o să mai aibă bani. Și atunci ce faci dacă îl căpușești prea tare? Pe urmă pică toată economia României și n-ai vrea asta. Bun. Hai să vedem aici, deci asta, vedem acum în final, voi ce părere aveți despre aceste taxe? Credeți că ar trebui să mărească taxele sau credeți să facă ce am zis eu mai devreme, un fel de eficiență? Imediat o să ne uităm ce zice și inteligența artificială, dar între timp lăsați comentarii, îmbubuiți secțiunea de comentarii deoarece trebuie să ne pese. Nu mai putem să stăm să ne uităm cum guvernul României ia decizii pentru noi, între ghilimele, că de fapt sunt împotriva noastră și noi să stăm să ne uităm. Nu se mai poate așa ceva, trebuie schimbat ceva. De la Nicușor Dan am așteptări destul de mari și eu zic că dacă Nicușor Dan o dă în bară, e rău pentru toată lumea. Deci eu aș vrea să reușească, sincer, Nicușor Dan să fie un președinte bun. Dar el nu poate singur, asta am mai zis, el o să fie căpușat de sistemul ăla din spate, vedem dacă reușește în final să facă ceva, sperăm să facă lucruri bune pentru România. Acum a câștigat toată lumea, indiferent că a fost cu stânga, dreapta, X, Y, Z, trebuie să stea în spatele lui Nicușor Dan, pentru că el este președinte și el va fi în următorii 5 ani de zile. Că așa cum e. Bun, rău, asta rămâne de văzut, dar n-avem altul momentan. El a câștigat, el trebuie să fie, dar el nu are atât de multă putere ca președinte. Mai multă putere are Parlamentul și v-am explicat asta în videourile precedente. Trebuie să fim mult mai atenți când votăm la parlamentare decât la prezidențiale, deoarece președintele nu are o mare putere. Momentan, dacă se va schimba Constituția la un moment dat, vom vedea, dar momentan nu are multă putere. Lăsați în comentarii, da? Ce credeți voi că ar trebui să facă Parlamentul României, Nicușor Dan? Vă plac taxele? Nu vă plac? Credeți că trebuie să facă reformă? Chiar dacă o să fie o perioadă mai dificilă după reformele respective, cum v-am mai zis eu. Trebuie să taie pensiile speciale. Cu ce să înceapă? Lăsați în comentarii dacă aveți idei și poate cineva din sfera guvernamentală se va uita și la acest video și la comentariile voastre, ok? Eu zic că se va uita. Bun. Hai să ne uităm aici și în final o să vă zic la ce așteptare am de la Nicușor Dan. L-am întrebat pe Grok de la inteligența artificială și puteți folosi și voi mai mult inteligența artificială. Poți spune, te rog, viitorului guvern al României ce poate face pentru a reduce deficitul bugetar de peste 9% fără să mărească taxele. Te rog să fii explicit, să propui măsuri clare și concrete care în 2-3 ani ar putea reduce deficitul spre 0 fără mărirea taxelor asupra cetățenilor și companiilor mici și mijlocii, deoarece vor să mărească și la companii. Nu știu dacă am discutat asta, dar vor să mărească impozitul pe profit, cred că de la 16 la 19%. Deci vor să căpușeze și aceste companii.
companii. Ok? Și alte lucruri care vor să mărească în sfera respectivă de companii. Bun, și mi-a răspuns așa Groc, hei Real Daniel Niță, mă găsiți și pe mine, Real Daniel Niță pe Twitter, nu uitați să-mi dați follow, am vreo 80 ceva de mii de followers. Reducerea deficitului bugetar al României fără majorarea taxelor e dificilă, ne spune Groc aici, dar iată câteva măsuri concrete pentru următorii 2-3 ani. Reducerea cheltuielilor publice, da, ar trebui începută asta, tăierea cu 10% auzi a cheltuielilor cu bunuri și servicii, excluzând sănătatea și educația, înghețarea angajărilor în sectorul public, aoleo, păi dai seama ce protestori să fie, și reducerea cu 50% a consilierilor și demnitarilor pot economisi 1% din PIB. Păi hai să-i tăiem. Îi vor tăia? Nu știu, asta rămâne de văzut. Trebuie să împingem ca să-i tai. Dar da, o idee bună. Îmbunătățirea colectării taxelor. Uite ce ziceam eu mai devreme. Eficientizarea colectării TVA și a impozitului pe profit fără creșterea cotelor poate crește veniturile. Nu? E mai bine asta decât să omul, fiți atenți aici, omul ar plăti mai repede o taxă mai mică dacă i-ai pune o amendă mai mare și ai putea face o eficiență în a colecta taxele respective și a găsi pe cei care nu plătesc taxe, ok? Ar plăti mai repede un 50% decât să-i mărești taxele la 19-20%, atunci poți să crească evaziunea fiscală dacă tu n-ai toate pârghile necesare pentru a combate această evaziune fiscală. Stimularea creșterii economice, investiții în infrastructură și exporturi pot spori veniturile fiscale indirecte, deși efectele apar lent, dar se poate. Aceste măsuri pot reduce deficituri, dar ele riscă să afecteze serviciile publice. Echilibrul este esențial. Bun, mai dăm încă 10 măsuri, te rog, i-am zis lui Groc aici. Groc, care este AI-ul de la Twitter, de la X, fostul Twitter. Iată 10 măsuri suplimentare pentru reducerea deficitului bugetar a României fără majorarea taxelor. Privatizarea întreprinderilor de stat. Aoleu, trebuie să privatizăm întreprinderile de stat, parcă nu trebuia. Vânzarea activelor neesențiale poate genera venituri, dar riscă pierderi de locuri de muncă. Indiferent cum ai dau, trebuie să tai de la bugetul de stat anumite locuri de muncă. N-ai cum. Trebuie să, dacă vrei să faci eficiență, trebuie să tai. Eficientizarea administrației publice, reducerea birocrației scade costurile, dar poate întâmpina rezistență din partea angajaților. Programe de eficiență energetică, modernizarea clădirilor publice, reducerea facturilor, dar necesită investiții inițiale. Am mai adăugat eu aici că avem multe departamente de care nu avem nevoie și trebuie să scăpăm de ele. Departamentul X, Y, Z care în final nu face nimic și sunt angajați ei acolo pe ochi frumoși. Trebuie tăiate toate astea, identificate care sunt ele și tăiate toate acele departamente. Parteneriate publice private, colaborarea pentru infrastructură împarte costurile, dar negocierile pot fi complexe. Digitalizarea serviciilor publice. Păi ați văzut că s-a băgat Bitcoin la Poșta Română înainte de digitalizarea Poștei Române. Păi ce facem? Trecerea online reduce cheltuielile. Exact, asta trebuia să fie făcută de multă vreme. Reforma sistemului de pensii, ajustarea vârstei de pensionare, construiește fonduri, dar este sensibilă politic. Așa este. Guvernul care vine acum trebuie să ia niște măsuri sensibile politic și o să fie urât pentru deciziile respective dacă vrea să facă lucruri bune. Ok? Dacă vrea să facă lucruri bune. Dacă vreau să o lălăie cum a lălăit-o Ciolacu și cu Ciucă și cu ăștia, o să o lălăie în continuare, omul o să fie fericit pe termen scurt și o să-i dăuneze pe termen lung. Ok? Dar da, ajustarea pensiei trebuie făcută. Acum, dacă generația de sub noi, care are acum, nu știu, 20 de ani, 25 de ani, mai crede că mai prinde pensie, se minte singură. Ok? Acum, dacă mărești și pensionarea, de exemplu, nu știu cât e acum, 65 în România, nu mai țin minte cât e exact, și o mărești, nu știu, la 68, pe unde e în Olanda în momentul de față, dacă o mărești, nu mări pentru oamenii care ies la pensie anul viitor, mărești-o pentru cei care ies, nu știu, în următorii 3 sau 5 ani, dacă vrei să o faci relevant, dar trebuie făcută, că n-ai cum, trebuie să o faci pe asta. Reforma educației. Consolidarea școlilor optimizează cheltuielile, dar pot elimina accesul în zonele rurale. Raționalizarea subvențiilor, eliminarea subvențiilor neesențiale eliberează fonduri, dar poate provoca nemulțumiri. Creșterea veniturilor non-fiscale, taxe pentru servicii sau vânzarea activelor pot ajuta, dar pot fi percepute ca taxe ascunse. Creșterea economică prin investiții în infrastructură și susținerea IMM-urilor poate spori veniturile fără majorări de taxe. Totuși, implementarea rapidă este dificilă. Asistența socială și politică poate încetini progresul. Trebuie să treacă prin asta, trebuie să treacă prin faptul că lumea va fi cât de cât nemulțumită de aceste decizii. Bun, am zis mersi gros, crezi că guvernul României o să ia aceste măsuri sau crezi că o să mărească taxele? Mersi, e probabil ca noul guvern al României să combine reduceri de cheltuieli cu creștere de taxe pentru a reduce deficitul bugetar, dat fiind faptul că UE cere un plan credibil până la sfârșitul lui iunie 2025, deci până la finalul lui iunie UE ne cere să avem un plan. Dacă nu, am pus-o și îți dai seama, dacă nu avem un plan pentru
pentru a reduce deficitul, am pus-o. Acum, ce mă aștept eu destul de scurt de la deja 28 de minute, am crezut că fac video ăsta mai scurt, da, uite că n-a ieșit mai scurt, e bine, informația cred că este bună și dacă o apreciați, loviți like-ul, loviți butonul de like și lăsați-vă opiniile în comentarii, numai așa putem duce acest video mai sus, dați video ăsta prietenilor, familiei, trebuie să știe despre chestiile astea și despre aceste taxe noi și despre ce ar trebui să facă acest nou guvern al României, care probabil o să vină până la finalul săptămânii acesteia. Sperăm că până duminică sau cel târziu luni să-l avem, să vedem dacă e guvern tehnocrat sau dacă vine Ilie Bolojan. De la Nicu Jordan aștept multe, dar aștept cumva să facă claritate în anumite zone. Aștept să fie un președinte al tuturor, cu toate că nu l-am auzit atât de mult spunând că vrea să fie un președinte al tuturor. Vreau să fie un președinte care vrea unitate națională, nu dezbinare, deoarece politicienilor le place această dezbinare la care asistăm în momentul de față în societate. Vrem unitate între noi, numai așa putem ajunge ca țară într-un loc bun, nu a ne certa cum suntem în momentul de față împărțiți 50-50, ok? Deci asta vreau mai mult de la Nicu Jordan pe partea de comunicare. Aș vrea comunicarea să fie mult peste ce am văzut la Iohannis. Mult peste ce am văzut la Iohannis. Desigur, aș mai vrea să desecretizeze ce s-a întâmplat la ședința CSAT din 2024, pentru că vrem să știm adevărul, nu? Nu mai vrem să știm să stăm ca la Revoluție, că domnule începe un proces care nici acum nu știm ce s-a întâmplat la Revoluție pe dreapta, deoarece acolo s-au întâmplat multe chestii, mulți oameni după Revoluție au făcut foarte mulți bani furați, că i-au furat, nu mai vrem să asistăm la asta, vrem să asistăm la lucruri clare. Va desecretiza ce s-a întâmplat atunci la alegerile anulate? Nu știm dacă va face asta Nicu Jordan, eu aș vrea să văd ce se întâmplă. Dar astea sunt câteva chestii și aș vrea să numească un prim-ministru capabil și dacă prim-ministrul ăla nu face ce trebuie, cumva să-l tragă de urechi. Asta aș vrea să facă și să fie liant între puterile de stat. Ca asta trebuie să facă președintele. Dacă vreți altceva de la Nicu Jordan, lăsați în comentarii. Da, asta zice că ar trebui Nicu Jordan să facă cel puțin la început. Dar în primă fază trebuie măcar să numească un prim-ministru și pe urmă vedem de acolo ce se întâmplă mai departe. Okay? Dar unitatea este primordială, trebuie să vină cu mai multe discursuri de genul ăla de unitate. Președintele asta face, ăsta este rolul lui de mediator între societate, partide politice, tot asta trebuie să facă, trebuie să ne aducă la unitatea de care vrem. Ok, cam atât pentru acest video, nu știu dacă mai aveam ceva de adăugat, dacă nu vă zic în următorul. Dacă vă plac aceste tipuri de videouri, lăsați-mi în comentarii și mai facem și pe partea asta politică și pe partea economică. Pe acest canal facem în general piețe financiare, puteți da subscribe dacă n-ați făcut asta deja, aveți toate linkurile în descriere, aveți NordVPN, reducere destul de mare, peste 75% la NordVPN, eu îl folosesc de ceva timp, aveți și patronul în descriere dacă sunteți interesați de partea economică și desigur dați subscribe și apăsați clopoțelul deoarece facem live-uri constant. Următorul live o să fie duminică, iar săptămâna viitoare vom vorbi despre politica monetară din Statele Unite, ceea ce e foarte, foarte important. Numele meu Daniel Niță, ne auzim în următorul. Stay safe, much love!